Noroc. Noroc, noroc. Ia-și tot țigări. Hai mai bine la cârciun să bem o țigă. Fac-o cizme. Nu, ia uite, ce te-a apucat, bă? Bă, păi dacă am stat să numărăm de câte ori am făcut eu cinste, ești prost. Păi ia, haide să numărăm. Las că ești. Hai să numărăm. Mai bine spune ce mai zice Aristide. Da, da, mă. Că să venim la întrunire, că acum vin alegerile. Băi, ascultați-mă pe mine. Nu o să mai apuce alegeri nici Aristide și nici nimeni. Și cum zici tu, Cocoșilă, că nu se mai fie alegeri? Adică cum să conducă cineva fără să fie ales? Bă, știi ce am făcut eu azi noapte? Am făcut la țigări și m-am gândit. M-am gândit și am făcut la țigări. Bă, voi auziți? Am băut la tutun toată noaptea și stam și mă gândeam. Și iar am băut la tutun până m-a luat dracu și am adormit. Și la ce te-ai gândit, mă, Cocoșilă? Bă, nu vă spun că sunteți proști și nu știți să vă țineți gura. Hai, bă, spune odată, la ce te-ai gândit? Bă, intrați și eu la Marinescu să iau o țuică. Mai era acolo încă doi, stăteau în picioare și discutau. Nu și-o frustie că veniseră cu gabrioletă. În tot cazul am îndeștepți, bă, nu proști ca voi. Dar mă încarcat. Spuneau că o să vină legionari la putere, că țărăniștii nu sunt contra lor. Zicea că s-a terminat cu partidele, că nu mai sunt în stare să guverneze. Că a dus seara la râpă, băi, și trebuie oprită. Să nu se răstogolească. Am așa să oprească victorul ăsta lui Bălosu și cu ouă bei să nu se răstogolească. Hai mă, nu vezi că spui prostii.